Salut! Astăzi învățăm unul dintre cele mai simple acorduri la chitară, acordul de Mi minor. Pentru a cânta Mi minor, este suficient să ciupim într-o primă fază doar corzile libere. Deci nu apăsăm cu nimic la mâna stângă. Și cum facem asta? Ciupim de coarda a 6-a și de coarda a 3-a, a 2-a și prima coardă. Deci 6, 3, 2, 1. Cel mai simplu Mi minor, doar corzi libere. Dacă vrem să cântăm totuși pe toate 6 corzile, să ciupim un acord complet pe toate cele 6 corzi, este suficient să așezăm doar 2 degete. Degetul 1 pe coarda a 5-a în al doilea spațiu și sub el degetul 2, coarda a 4-a, de asemenea spațiul 2. Și astfel, dacă ciupim toate cele 6 corzi, avem un Mi minor complet pe toate cele 6 corzi. Putem să punem în loc de 1 și 2, degetele 2 și 3. Dacă vă mai comod, dacă e mai comod așa, puteți încerca să așezați 2 în loc de 1 și 3 în loc de 2. Și obținem de asemenea același acord, evident, având în vedere că apăsăm aceleași note pe aceleași corzi. Iată așadar două variante cele mai simple pentru a cânta unul dintre cele mai simple acorduri, acordul de Mi minor. Deci recapitulăm, corzi libere și în primul și al doilea spațiu degetele 1 și 2 sau degetele 2 și 3. Așa avem un acord complet pe toate cele 6 corzi. Pentru a vedea niște variante alternative în poziții mai înalte pe grif, puteți să dați click pe linkul de mai sus pentru a vedea același acord de Mi minor în poziții mai avansate. Deci unde se poate lua Mi minor altfel, în poziții mai sus pe grif. Dacă ți-a plăcut clipul, nu uita să dai un thumbs up, un like, să-mi lași ceva comentarii dacă ai ceva gânduri, un share, de ce nu, și îți doresc învățare plăcută. Pe curând!